Slabule. Ce dai, mă, tu, prânsul? Te în gură. Să-mi bag pula în el de negru. Coaie. Ce faci, mă? O mai treci pe la școală? Te mai duci în baie? A, nu. Te mai duci în baie. Te duci, uite așa faci. Cu inimă, cu din alea. Slabule. N-ai ce căuta pe Stumble Guys. Ești un slab. Mai ai și ăsta din Spania. Cine te urmărește pe tine? Slabule. Ia uite ce sare. Ia uite-l, mă. A sărit iar. O, bă, te duci pe jos. Ia vină, mă, tu. Slabule, treci încoa. Ești un slab. Bă, așa. Ba. Nu ai voie cu emote-uri, ești slab. Ești negru. Ia uite-te de la tine că ești negru. Negrul. Negru. Ulu, am dus cu cârcă. Vină pe negrul. Ești un negru, ia. Treci ceva. Hai, mă, vină negrule. Că dacă nu spărgeam astea, tu nu reușeai să treci. Ești un negru. Hai, mă, jos, ce stai acolo ca pizda sus? Pizdo, treci încoa. Hai, te bag în țepi. Ți arăt ceva frumos. Caca. Bă, băga-mi așa. Nu. Hai. Ai avut noroc. Ai avut noroc. Ai avut noroc. Bine. Hai, mă, copil prost. Hai, te în gură. Copil prost. Făcut. Copil bănut. Copil bătut. De soartă. Bă, Laurențiu ăsta. Cum ți-ai tu că te cheamă? Laurențiu. Bărențu. Deci. Putu-te în gură cu pumnul tău. L-a dat măta pumnul ăla. L-a dat măta pumnul. Nu știi să-l folosești. Era drag. De pumn. Putu-te în gură. Pumnul tău tot. Bă, bun. Mai am net și era să mă duc în laser. Băgam ea și pula în el de joc. Ăsta nu știe de la Digi. Putu-ți gura, mă. Știi. Ia trecem cu tu-te în gură. L-am trecut prin pereți, jocul ăsta e buguit rău, băgam ea și pula în gura lui. De joc. Ba, pula cu aia. Că te-am prins, băgam ea și pula morților. Cu jocul lor. Hai, mă, nu mai sta acolo ca pinta, putu. Băgam ea și pula în el de joc. Trecem cu amă. A? Ba, pula. Dar tu de ce nu... Ia, ba, pula. Nu vorbești. Nu vorbești cu tine. Stai și stai pe aici așa. Nu mai am net iar. Ba. Ia. Te-ai blocat în perete. Te-ai în gură de slab. Bă, să moară, mă, nu te tai. Putu-te în gură, treci cu a. Bă. Băgam ea și pula în gura ta de copil orfan. Treci încoa. Băgam ea și pula în el de joc. Treci.
Copil prost. Nu știi să te joci. Copil făcut din lapte trist. Copil făcut din spermă. Fără pildă. Ha! M-a luat cealaltă din capul ta. Că văd cum te joci. Ia. Moare prostul. Papula. Papula care a rămas în viață. Ia. Ce sare animalul. Ăsta. Renzo Daian. Ce nume e ăsta, mă? Poate mi-au hate pe YouTube. Sper că nu mai pus pe YouTube. Tu-te în gură de copil. O mai vede și lumea cum mă joc cu căcat. Mamă! Hai copilul, că mi-am schimbat și ăsta. Fotbalistul mă. Putu-te în gură de copil muist. Copil prost. Băga mi-aș, uite, ți-am băgat în gură. Copil prost. Am băgat în gură, ți-a plăcut, ți-a plăcut rău. Aha, nu e. Nu e. Muișor, pe la gură. Putu-te. Putu-te în gură de copil prost. Bă, ce slab ești.